Bună și bine v-ați găsit la partea a patra cu Castle Crash. Astăzi voi face partea a patra. Eu sunt afară și de-aia se aude zgomote. Am 889 de trofee. Asta e. Eu stau afară că e cald și vreau să mă bucur de soare. Hai mă! Și sper să am noroc în acest episod. Să nu mă mai fac de râs ca data trecută. Data trecută m-am supărat foarte rău. Am pierdut de multe ori consecutiv. Hai dă-i. Tăi. Golemul este cam nefolositor. Haide, dă-i. Ia să dau eu ăsta. Ce? Oh. Hai mă! Ia să dai asta. Ce? Aoleu, a luat robotul. Vai de mine. Ce mă? Dai. Ia uitați-vă cât are ăla și ia uitați-vă cât am eu. Trebuie să fiu tare. Să vezi. Rezist. Punu. Degeaba am dat dacă n-am cărți. Se mai întâmplă. Hai să vedem. Ne puțin să termină școala. Ultima săptămână e asta care vine. Dacă dau eu asta, dau focul ăsta. Așa, măi, așa mai merge. Mai bine. Bă, ăsta e ultimul nivel care fac. Trebuie să merg să mă plimb bicicleta. Face. Și
Și mai fac și partea 5-a mâine sau pomine, cât am timp. Bun, am pierdut, adică rău. Am pierdut din nou. Nu e nimic. Cam atât a fost episodul de astăzi. Eu sunt Laurențiu și ne vedem la episodul cu partea 5. Pa, pa!